care reglementează acest aspect. Deci, dacă România se poate mândri cu ceva în ultimii 4 ani, ca și creștere, aș putea spune că sporirea exponențială a numărului de prosumatori în România este lucru cu care România se poate mândri. În mod evident, autoritățile și furnizorii și operatorii de distribuție n-au putut să țină pasul cu apetitul românilor de a-și monta panouri fotovoltaice în gospodăriile lor sau firmelor care doresc semi-independența energetică, iar începuturile au fost destul de delicate în sensul că operatorii de distribuție aveau norme absolut bizare și nu erau norme foarte clare din partea ANRE. ANRE este Agenția Națională de Reglementare în Energie. Cu timpul au venit, dar au venit nativ, iar în 2022, când în România, de exemplu, erau 40.000 de prosumatori, aceștia, din păcate, nu au fost reprezentați nici la ANRE, nici în Parlament, iar marele dezastru care îl vedem astăzi, privind partea de compensare financiară sau cantitativă, sau privind facturarea, bătaia asta de joc cu facturarea, se datorează exact perioadei 2022, când prosumatorii nu au fost reprezentați. Și nu au avut nicio voce nicăieri. Pur și simplu au fost o frunză în vânt. Mie îmi place expresia asta cu frunza în vânt, pentru că, de fapt, prosumatorii se aseamănă cu frunza, ei produc fotosinteză, dar se mișcă exact cum bătea vântul. Și atunci, finele anului 2023 a adus ca 3 oameni cu inițiativă să fondeze Asociația Prosumatorilor și a Comunităților de Energie. De ce nu ne-am oprit la prosumatori și am mers mai departe la comunitățile de energie? Pentru că am fost puțin, să zic, am gândit puțin înainte, pentru că, așa cum o să vedeți la finalul discuției noastre, viitorul asocierii mai multor prosumatori și consumatori într-o comunitate de energie va fi viitorul energetic imediat. Mă refer la 4, 5, 6 ani de zile, când sistemul energetic național, după părerea mea, se va rescrie.